Dragii mei, în Botoșani se fabrică unele din cele mai sănătoase, bune și gustoase alimente din Uniunea Europeană. Avem cu ce să ne mândrim la nivel european. Eu sunt mândru că împreună cu membrii Asociației Procesatorilor de Cașcaval am reușit să înregistrăm la nivel european cașcavalul de Săveni. Singurul cașcaval din România care este recunoscut în Europa pe o schemă de calitate. Voi face la fel și pentru alte produse din județul nostru. Consiliul Județean poate și trebuie să implice, să-i sprijinim pe fermierii și procesatorii noștri, să-i susținem pentru a fi prezenți la târgurile naționale și internaționale, iar cu toții să cumpărăm produse fabricate la noi. Asta înseamnă locuri de muncă, dezvoltarea afacerilor locale și creșterea economică a județului nostru. Avem soluții pentru un trai mai bun.